Spuneam că în dimineața aceasta este sărbătoare în biserică, pentru că atunci când una din familiile bisericii aduce copilașul, sau cum este astăzi, copilașii la binecuvântare, sărbătoarea nu este doar a familiei respective, ci a bisericii în întregime. Fratele Adi, împreună cu sora Ligia, astăzi aduc fetițele pe care le-au primit de la Domnul, pentru ca în cadrul acestei părtășii sfinte să chemăm la momentul potrivit numele mare și sfânt al Dumnezeului nostru, peste cele două fetițe, să rostim cuvântul de binecuvântare și spun încă o dată, este o sărbătoare pentru toată biserica. Domnul să binecuvânteze toți copiii bisericii. Amin. Pe cele două fetițe le-am văzut ieri, abia ieri am reușit să ajung pe la familia Miclea să le văd. Ieri am văzut-o și pe Abigail Nadia și pe Deborah Alexandra și vă pot confirma că sunt foarte frumoase, foarte drăguțe și sunt o bucurie pentru familie și pentru noi. Aș vrea să vă spun că pentru mine a vorbi la un serviciu de binecuvântare reprezintă o provocare în sensul bun al cuvântului, pentru că de multe ori mă gândesc cât de important este cuvântul pe care îl împărtășim cu părinți. Trăim într-o lume în care se dă o adevărată bătălie pentru copiii noștri, o bătălie pe care încerc să o înțeleg și îi văd consecințele. Generația pe care o vedeți astăzi, generația tânără, este o generație care are foarte multă nevoie de Dumnezeu. Au la îndemâna lor copiii noștri multă tehnologie, au foarte multă informație. Dar cea mai mare nevoie a lor este și rămâne nevoia de Dumnezeu. De aceea îmi doresc ca de fiecare dată când mă ridic în mijlocul poporului, la avonul acesta, când citesc din Cartea Sfântă și deschid gura, să-mi dea Domnul cuvântul de care este trebuință. Am să vă spun, dragii mei, că mă frământă foarte mult problema aceasta a transmiterii credinței adevărate, sănătoase, de la părinți la copii. Și mai cu seamă, în ultima vreme, două cazuri mi-au dat foarte mult de gândit și am să vi le împărtășesc și dumneavoastră, și apoi ne vom apropia de cuvântul și sfaturile practice pe care Solomon le împarte cu noi în acest pasaj pe care l-am citit din Proverbe, capitolul 4. Cu ceva vreme în urmă, am apucat să citesc despre un tânăr care a crescut într-o familie din Anglia. S-a născut într-o familie creștină în anul 1809, într-un orășel a cărui nume nu-l rețin pentru că era destul de complicat pentru mine. Dar părinții lui au socotit că tânărul acesta trebuie să devină un lucrător, adică un slujitor al Evangheliei, și l-au dat la școală. S-au gândit oare care ar fi cea mai bună școală la care ar putea să-l dea pentru ca el să devină un lucrător și un lucrător bun. Și-au ales pentru fiul lor Universitatea Cambridge, un nume renumit în rândul școlilor. Însă s-a întâmplat că în anul 1831, când tânărul acesta a absolvit, el a fost cooptat într-o expediție pe o corabie și timp de 5 ani a făcut o călătorie lungă și măcar că singura lui diplomă pe care a obținut-o vreodată a fost în teologie, în misiunea aceea el a fost angajat pe post de naturalist. Și în loc să devină un slujitor al Evangheliei, un lucrător al lui Dumnezeu, un vas, o unealtă în mâna lui Dumnezeu, omul acesta a ajuns să fie o unealtă pe care ateii au folosit-o împotriva credinței creștine. Pe data de 24 noiembrie anului 1859, el publica o carte pe care probabil că puțin dintre dumneavoastră ați citit-o. Cartea se intitula Originea Speciilor.
Vă dați seama că vă vorbesc despre Charles Darwin. Aș vrea să vă spun că într-una din autobiografiile lui, spun una dintre ele pentru că mai mulți oameni i-au scris autobiografia în diferite versiuni, într-una dintre ele, omul acesta mărturisea că atunci când a început să facă cercetări, să se ocupe mai mult de latura științei, a ajuns să aibă tot mai puțină încredere în Cartea Sfântă și în mod deosebit în Vechiul Testament. În Cartea Genesei, care vorbește despre origini, și el mărturisea că își exprima îndoiala cu privire la realitatea acestei cărți. Părinții lui au avut de gând să facă din el un lucrător și iată că l-au dat la niște izvoare care l-au îndepărtat de la menirea aceasta. Sigur că acum, dacă ar avea posibilitatea să-l întoarce înapoi și ar scrie o altă carte și altfel ar suna cartea aceea. Pe cartea aceea lui, pe copertă, era scris cea mai bună carte care a fost scrisă vreodată. Adevărul este că acest titlu îl merită doar Cartea Sfântă, Biblia, Cuvântul lui Dumnezeu. N-am găsit pe nimeni care să vină să spună vreodată am citit cartea Originea Speciilor, scrisă de Darwin și viața mea s-a schimbat, familia mea s-a restaurat. N-am auzit pe nimeni să fi spus vreodată am citit această carte și de atunci sunt parcă un alt om, sunt mai bun, sunt mai aproape de Dumnezeu, îl laud pe Dumnezeu. Dimpotrivă. Și vreau să spun încă o dată, cea mai bună carte scrisă vreodată este cartea aceasta pe care noi avem în mijlocul nostru. Mă nu știu cât de mult o iubiți dumneavoastră, cât de mult o prețuiți. În al doilea caz despre care aș vrea să vă vorbesc, am ascultat cu ceva vreme în urmă înregistrarea unei mărturii a unei femei creștine din România. Și n-am să spun nici numele dumneaei, pentru că s-ar putea unii să o cunoașteți. N-am să spun biserica de unde face parte, din care face parte. N-am să dau niciun detaliu care să vă ajute să identificați despre cine este vorba. Dar femeia aceasta spunea că în vremea anilor construcției socialismului în România, pentru că ea avea o stare de sănătate mai șubredă. Mulți i-au spus, femeie, tu nu ai multă minte, ești nebună. De ce faci atâția copii? Pentru că nu o să ai cum să-i îngrijești, nu o să ai cum să-i hrănești, nu o să ai cum să-i îmbraci, nu o să ai cum să-i educi. Dar femeia aceasta, în mărturia ei de o oră și vreo 20 de minute, mărturisea cum Dumnezeu, de-a lungul anilor acelora grei, în lipsuri, în strâmtorări, în încercări de un fel sau de altul, a purtat de grijă familiei, în așa fel încât de, niciodată de pe masa lor pâinea nu a lipsit. Și spunea femeia aceasta, în finalul interviului, în finalul acestei discuții, că toți copiii dumneaei au ajuns contrar a ceea ce spuneau ateii, medici sau profesori pe vremea aceea, au ajuns să fie educați, unii dintre ei să aibă masterate, alții chiar doctorate în diferite domenii. Știu că nu se lăuda, nu arunca cuvinte în vânt, pentru că pe unii dintre copiii acestei familii îi cunosc și știu că, într-adevăr, sunt cu foarte multă pregătire. Dar aș vrea să vă spun că, după, dincolo de faptul că credința acestei femei m-a impresionat, o credință puternică, aș vrea să vă spun că îl cunosc pe unul dintre copiii dumneaei. Un om care, din punct de vedere omenesc, este un om cu un caracter deosebit. Are diplome și pregătiri înalte, mai înalte decât oricare dintre noi de aici. Însă am constatat, după discuții cu dumnealui, că nu are credința pe care o împărtășea mama lui. M-am întrebat oare ce s-a întâmplat, credința mamei lui, cum de nu s-a transmis și fiului ei. Sigur că el ar putea să ne spună de bună oară despre Cartea Genesa, să ne țină un curs, să ne dea foarte multe informații, foarte multe amănunte. Ar începe dimineața și ar încheia seara și mâine ne-ar chema din nou să ne vorbească despre aceeași carte,
pentru că toate cunoștințele acumulate pe băncile școlilor înalte l-ar ajuta să umple timpul acesta și să nu ne plictisească. Dar dincolo de toate, aș vrea să spun, el nu avea credința pe care o avea mama lui. El avea foarte multe semne de întrebare încă despre modul în care a fost scrisă cartea Genesei, dacă tot am amintit cartea aceasta. Dar mama lui, era ferm încredințată că Moise a scris și că este cuvântul lui Dumnezeu. Amen. Ce se întâmplă? Poate vei spune, frate, dumneata, vorbește acum împotriva educației. Nu. Vreau să vă spun, frații mei, ceea ce vă este de folos, ceea ce funcționează, ceea ce lucrează. Pentru că ați putea să vorbiți 2 ore sau 2 zile despre o carte din Biblie fără să-l cunoașteți pe adevăratul autor al Bibliei. Și femeia aceasta, în 2 fraze, ți-a spune tot ce știe ea despre cartea Genesei, dar credința ei este o credință vie, o credință puternică, o credință care lucrează. M-am gândit și m-am întrebat de multe ori, oare cum se face că generația tânără nu mai primește sau nu mai împărtășește credința aceea sănătoasă a părinților, a înaintașilor lor? Mă preocupă problema aceasta, chiar dacă copiii mei au crescut și poate că la vârsta la care sunt acum nu mai primesc foarte multe sfaturi pe linia aceasta. Mă preocupă pentru biserică, mă preocupă pentru familiile care alcătuiesc biserica. Pentru că dați-mi voie să vă spun, problemele acestea, la un nivel sau la altul, să știți că stau și în fața noastră. Îmi doresc, dragii mei, ca noi cei ce am căpătat din partea lui Dumnezeu harul de a deveni părinți, să transmitem copiilor noștri credința sănătoasă și învățătura adevărată. Acea credință și acea învățătură care să-i apropie de Dumnezeu și să-i facă la rândul lor să fie buni creștini. Eu cred că fratele Adi și sora Ligia își doresc lucrul acesta. Eu cred că toți părinții care gândesc sănătos și analizează sănătos își doresc lucrul acesta. Dorim copiii noștri să crească pentru slava lui Dumnezeu. Pentru că dacă nu cresc pentru slava lui Dumnezeu, dacă Dumnezeu nu se poate bucura de ei, dacă Dumnezeu nu este proslăvit prin viața lor, aș vrea să vă spun, dragii mei, că zadarnice sunt diplomele pe care ei le vor acumula de-a lungul vieții. Cel mai important lucru este ca ei să crească oameni pentru slava lui Dumnezeu. Cântă proverbele scrise de Solomon în urmă cu aproximativ 3.000 de ani, după cum spunea și fratele Mircea aici, este o carte care conține foarte multe sfaturi. Este o carte care abundă în sfaturi practice, în recomandări pentru trăirea unei vieți curate și frumoase după voia lui Dumnezeu. Am rămas surprins să constat că prima parte a acestei cărți este o parte care se adresează tinerilor, copiilor noștri, adolescenților și chiar copilașilor. M-am uitat în pasajul pe care l-am citit și aici el zice așa: căci când eram încă fiu la tatăl meu și fiu gingaș și singur la mama mea, el mă învăța atunci și îmi zicea. Vedeți dumneavoastră, învățătura creștină, învățătura sănătoasă, ea trebuie transmisă de la cea mai fragedă vârstă. Am întâlnit părinți, și probabil că ați întâlnit și dumneavoastră, părinți creștini care spun: nu are rost să ne ocupăm acum de copiii noștri când sunt așa de mici și nu pot să prindă nimic, nu pot să înțeleagă nimic. Atunci când vor crește mai mari, când vor trece prin diferite experiențe ale vieții, vor începe să vadă și ei diferența între bine și rău, între ceea ce e frumos și ceea ce nu e frumos. Și atunci, dintr-o dată, viața lor se va schimba. Nu se va schimba atunci. Învățătura sănătoasă trebuie oferită copiilor noștri de la cea mai fragedă vârstă, decât sunt încă foarte, foarte mici. Pentru că am mai vorbit și în alte împrejurări și am asemuit viața unui copil cu o carte a cărei pagini sunt albe. Pe cât eram copil în satul părinților mei, mi-aduc aminte că pe data de 8 martie la școală ne-a cerut învățătoarea să desenăm ceva specific acestei sărbători, ziua mamei. Unul dintre prietenii mei
a desenat pe prima foaie albă un copil care mânează mamei lui o floare. Dar micul artist n-a fost foarte talentat și era nemulțumit de calitatea desenului. A trecut pe pagina următoare și a desenat din nou. Pentru că doamna învățătoare era ocupată și ne-a lăsat să muncim cât vrem noi pe proiectul acela, prietenul meu a umplut tot caietul de desen. Pe fiecare pagină a caietului de desen avea câte un copil cu câte o floare, dând floarea mamei lui. Când învățătoarea ne-a cerut lucrările să vadă, s-a uitat pe prima și a văzut că și pe a doua pagină e ceva. S-a uitat și pe a doua, și pe a treia, și pe a patra. Și a văzut că pe toate paginile era același desen, dar parcă tehnica era din ce în ce mai bună. Mi-am dat seama, dragii mei, nu atunci și mai târziu, că fiecare foaie albă din viața copiilor noștri este o pagină pe care noi avem oportunitatea și avem responsabilitatea să scriem ceva. Și este foarte important ce scriem pe fiecare filă a vieții copiilor noștri. Am vrea ca ei să fie niște oameni deosebiți. Am vrea ca atunci când vor fi mari, să avem cinste după ei, să nu ne crape obrazul de rușine. Să nu ne uităm parcă la bocan și la șireturi când sunt copiii noștri mari. Și vreau să vă spun că este posibil copiii noștri să crească în felul acesta. Dacă noi suntem dispuși să colaborăm cu Dumnezeu. Dumnezeu ne-a dat învățătură în cuvântul Lui. Dumnezeu ne dăruiește și ajutorul de care avem nevoie. Dumnezeu ne asistă în munca noastră de părinți, în educarea copiilor noștri. Dacă noi suntem dispuși să ascultăm de cuvântul lui Dumnezeu. Am spus că pentru copiii noștri se dă o adevărată bătălie. Și poate că experiența prin care am trecut în urmă cu câțiva ani, când am ieșit în stradă cu pancarte și lozinci, când am vrut să ne facem auzită vocea împotriva abuzurilor care se făceau într-o altă țară și în care erau implicați frații noștri, și știți la cine mă refer. Aș vrea să vă spun că evenimentele acelea au dat pe față doar o mică parte a acestei bătălii care se duce. Bătălia aceasta pentru copiii noștri, să știți că este mult mai amplă de atât. Am câștigat o luptă, dar războiul încă nu s-a încheiat. Și pentru copiii noștri, noi trebuie să ne luptăm cu stăruință. N-are cine altcineva să se lupte pentru ei dacă noi, părinții noștri, nu suntem dispuși să ne luptăm și să-L chemăm pe Dumnezeu de partea noastră. Știți când începe bătălia aceasta? Pentru mulți părinți, bătălia aceasta începe chiar cu 9 luni, înainte de a se naște copilul. Pentru că atunci când părinții află că vor mai avea un copilaș, că se va naște în familia lor încă un copilaș, să știți că încep să vină sfătuitorii de o parte și de alta și să spună, măi, nu aveți deja unul, nu aveți deja doi, nu vezi de destul. Viața voastră se va schimba și încep atunci tot felul de gânduri și tot felul de vorbe. Și îți trebuie multă tărie de caracter să stai în fața tuturor acestor sfaturi drept și să spui, important este că acest copilaș care se va naște în familia noastră este un dar al lui Dumnezeu pentru noi. Este o binecuvântare. Lumea zugrăvește copiii ca pe niște poveri. Și de multe ori, tinerii căsătoriți sunt îngroziți. Li se spune, ba în presă, ba la televizor, că educația și creșterea unui copil costă nu știu câte zeci de mii de dolari, că înseamnă atât de mult sacrificiu și așa mai departe. Aș vrea să vă spun, dragii mei, nu primiți săgețile acestea care vă nimicesc credința, care lovesc la temelia credinței voastre, nu le primiți, că nu vin din partea lui Dumnezeu. Dumnezeu ne spune în cuvântul Său că ei, copiii noștri, sunt o binecuvântare de la Domnul, o moștenire pe care El ne-o dă. De aceea, de-a lungul perioadei de sarcină, întotdeauna ar fi înțelept și bine ca mamele să gândească la copilașul pe care îl poartă în pântece ca la o lucrare a lui Dumnezeu. David vorbea în Psalmul 139 și spunea, Doamne, atunci când mă plămădeai ca într-un loc ascuns în pântecele mamei mele, atunci când încă nu era nici una din zilele pe care Tu mi le-ai rânduit, ochiul Tău mă vedea.
Te laud, Doamne, că sunt o făptură așa de minunată. Și David a știut că el este lucrarea mâinilor lui Dumnezeu. Dragilor noastre surori, eu știu că mergeți la medici, la diferite cabinete și cereți sfaturi atunci când sunteți în rolul acesta de viitoare mamă. Dar aș vrea să vă spun că de multe ori sfaturile pe care le primiți acolo intră în conflict și în contradicție cu sfaturile lui Dumnezeu. Dacă se întâmplă să aveți doi copii și mergeți că urmează al treilea, de multe ori oamenii din lumea de astăzi se uită despre viitor și vă dau sfaturi, nu le luați de bune. Singurele sfaturi bune vis-a-vis de copiii noștri sunt acelea care vin din Cuvântul lui Dumnezeu. Amin. Apoi, în al doilea rând, bătălia aceasta continuă și se face o presiune foarte mare asupra părinților creștini. În lumea în care trăim, aș vrea să vă spun că a fost dezvoltată o strategie diabolică. O strategie care încearcă să identifice încă de din grădiniță și din primii ani de școală care sunt familiile în care copilașii primesc învățătură din Biblie. Care sunt familiile în care copilașii au parte de o educație creștină. Și încearcă societatea din ziua de azi, și o spun cu orice responsabilitate, încearcă societatea din ziua de astăzi să smulgă din inima copiilor noștri toate învățăturile bune și frumoase pe care noi le preluăm din Biblie și le transmitem copiilor noștri. Au dezvoltat o adevărată strategie. Pentru cine nu este convins de cuvintele mele și nu mă crede pe mine, i-aș sugera să urmărească câteva emisiuni pe care le-a realizat un profesor universitar din România, un om care acum este înaintat în vârstă, dar care s-a lovit de problemele acestea, se cheamă Pavel Chirilă. Îl veți găsi pe internet, i-am găsit două episoade ale aceleași emisiuni și se chema Educația Întunericului. Când veți vedea ce se spune acolo, când veți, și fratele Panical era implicat în discuțiile acelea, vă veți îngrozi când veți căpăta măcar așa o imagine a dimensiunii și a intensității acestei lupte care se dă pentru educație sau împotriva copiilor noștri. Dar mă rog ca Dumnezeu nouă să ne dea multă putere să ne facem datoria chiar și în vremurile acestea. Aș vrea să vă spun că de-a lungul istoriei au mai fost vremuri grele în care pentru copii s-a dat o bătălie grea și un exemplu aș putea să vă dau din Exodul. În vremea aceea în care Faraon a văzut în poporul Israel o amenințare și a spus slujitorilor lui ori de câte ori se va întâmpla să vedeți un copil de parte bărbătească în poporul acesta, să-l aruncați în Nil. Probabil că nu vom afla niciodată câți copii de evreilor au fost aruncați în vremea aceea în Nil. Dar așa să vă spun că Dumnezeu a dat totuși biruință. Indiferent cât de grele sunt vremurile, indiferent cât de mari sunt presiunile, să știți că Dumnezeu dă biruință părinților care ascultă de El. De aceea îmi voi face datoria și vă voi spune întotdeauna ceea ce trebuie să vă spun din Cuvântul lui Dumnezeu. Pentru că îmi doresc toți copiii bisericii să meargă pe calea lui Dumnezeu. Pentru ca să ne putem întâlni cu ei acolo când vom fi cu Domnul în veșnicie. Aș vrea să vă spun că noi trebuie să transmitem învățătură copiilor noștri. Și învățătura pe care o transmitem, învățătură din Cuvântul lui Dumnezeu, trebuie să se împletească cu credința. Despre Timotei, despre mama lui și despre bunica lui, știu că a mai vorbit aici în vreo două rânduri și a vorbit și fratele Mircea. După ani și ani, când Apostolul Pavel era aproape de sfârșitul alergării lui pe pământ, el încă își mai amintea de credința pe care a identificat-o la mama lui Timotei și la bunica lui Timotei, deși trecuseră foarte mulți ani de când le-a văzut pe aceste două femei. Și zice, el sunt încredințat că acea credință sărășluiește și în tine, Timotei. Credința părinților trebuie să fie o credință molipsitoare. Sigur că noi spunem pe de altă parte că dacă te-ai născut într-o familie creștină, nu înseamnă în mod automat că ești creștin. Dar aș vrea să spun în același timp că o credință puternică a părinților și a bunicilor
trebuie să fie o credință molipsitoare. Și copilul acela care se naște și crește într-o asemenea familie, trebuie să vadă această credință, să o primească și el în inima lui. În familia noastră, cuvântul lui Dumnezeu ar trebui să fie la loc de cinste. E adevărat, dragii mei, că trăim într-o vreme în care suntem foarte ocupați, alergăm mult dintr-o parte într-alta, de dimineața și până seara. Dar dincolo de toate acestea, aș vrea să vă spun că nu există o altă variantă decât să ne întoarcem la Scriptură. Și mă întreb de multe ori, oare în câte din familie, din biserică, tata și mama citesc Cuvântul lui Dumnezeu cu regularitate? În câte din familie, din biserică, părinții își îndeamnă copiii să citească din Cartea Sfântă și îl întreabă pe copil, cât ai citit în ziua de astăzi? Dureros este faptul că le punem în mână de multe ori tablete, le punem în mână tot felul de tehnologie care nu-i apropie de Dumnezeu. Le punem în mână tot felul de lucruri care le îndepartă atenția de la Dumnezeu și de la lucrarea lui Dumnezeu. Și ne mirăm de multe ori, când sunt mai mari, de ce simt atât de puțin atracție pentru biserică, de ce dacă le cer să se implice într-o activitate în biserică, trebuie să le promiți ceva ca să accepte să cânte într-un grup de laudă și închinare. Îți cumpără tata bicicletă dacă mergi la programul de tineri. Dacă mergi la studiu sâmbătă, te lasă, mergi în tabără și cine știe câte alte lucruri. Și copilul vine pentru că i-ai promis ceva. Cu copiii noștri n-ar trebui să negociem. Ei ar trebui să aibă dragoste pentru lucrarea lui Dumnezeu. Ei ar trebui să aibă dragoste pentru studiul biblic, pentru cuvântul lui Dumnezeu. Ar trebui, dragii mei, în familie noastră rugăciunea să fie iarăși așezată la locul pe care îl merită. Spuneam, frate, că în multe familii, altarele familiei sunt dărâmate. În multe familii nu se mai roagă împreună soțul cu soția și părinții cu copiii. Și atunci nu-i de mirare că în familia aceea nu-i multă putere spirituală. Frate Adi, eu știu că tu ești un om foarte harnic. Știu că sora Ligia este foarte ocupată. Dar dincolo de toate, să vă faceți timp să vă rugați împreună pentru copiii voștri. Să vă faceți timp să vă rugați împreună cu ei. Poate că va fi greu să adunați de pe stradă, unii sunt cu mingi, alții cu bicicleta, dar trebuie să faceți efortul acesta, să-i chemați în casă, să-i puneți lângă voi și asta de la o vârstă fragedă. Pentru că dacă îl chem la rugăciune abia la 16 ani, sunt șanse mici să te asculte. Dar dacă îl chem de acum de când e mic, va fi mai ușor. Învățați-i pe copiii voștri valoarea rugăciunii. Spuneți-le că rugăciunea înseamnă stare de vorbă cu Dumnezeu. Că Dumnezeul înaintea căruia noi ne plecăm genunchii este un Dumnezeu care ascultă rugăciunea și care vine în ajutor. Învățați-i pe copiii voștri ce înseamnă facerea de bine. Învățați-i pe copiii voștri teama de Dumnezeu. Și aici aș vrea să mai adaug ceva, pentru că știu că ating niște lucruri care sunt sensibile și care pe unii vă deranjează. Copiii noștri, în felul care se poartă în casa lui Dumnezeu, dovedesc dacă au teamă de Dumnezeu sau nu. Există copii care n-au niciun respect pentru locul acesta. Și tineri care n-au niciun respect pentru locul acesta. Fratele Mircea spunea într-o altă împrejurare un astfel de exemplu. Exemple ar putea să fie multe. Un copil care are teamă de Dumnezeu atunci când intră în locul acesta, vezi pe el că ceva se schimbă. În casa de rugăciune, el nu se comportă cum se comportă la grădiniță. În casa de rugăciune, el nu se comportă cum se comportă în magazin. În casa de rugăciune, nu îndrăznește să stară într-un picior, să dea cu călduiul în pământ până când îi rezolvă problema. În casa lui Dumnezeu, toți trebuie să ne purtăm altfel. Spuneam, cuvântul la loc de cinste în casa voastră. Și vreau să vă spun că atâta cât de mult veți iubi voi cuvântul, îl vor iubi și copiii voștri. Spuneam, în al doilea rând, rugăciunea. Cât de multă rugăciune vor vedea la voi, atâta vor îmbrățișa și ei. În al treilea rând, teama de Dumnezeu. În al patrulea rând, spuneam, facerea de bine. Avem o istorioară care
De multe ori strânește zâmbete atunci când predicatorul repetă cu copilașul acela care a primit doi bănuți, din care unul să dea la biserică, iar de celălalt să-și cumpere bumă sau bomboane. Și în drum spre biserică, unul din cei doi bănuți i-a căzut din mână, s-a rostogolit și a căzut într-o gură de canal, s-a dus. Măcar că nu scria pe el care pentru una, care pentru alta, copilul acela se pare că știa care era pentru dat la adunare și care era pentru bomboane. Noi ne amuzăm de lucrul acesta, dragii mei, nu-i așa? Dar aș vrea să vă spun că de multe ori și noi cei mari suntem în aceeași situație. Noi nu pentru bomboane sau pentru gumă îl ținem deoparte pe acela care ne-a rămas, ci pentru un abonament la internet, la mai știu eu la ce, și tăiem și tăiem din ceea ce trebuie să dăm lui Dumnezeu. Aș vrea să vă spun, copiii voștri trebuie să învețe să-L cinstească pe Dumnezeu. Când vor învăța să-L cinstească pe Dumnezeu și Dumnezeu îi va binecuvânta. Am observat că noi oamenii mari, atunci când întâmpinăm dificultăți financiare și nu le mai facem față, primul lucru de unde tăiem este partea Domnului. Cum nu ne mai place ceva la adunare, s-au schimbat becurile, mânerul la ușă, mai știu eu, suportul la hârtie igienică, hotărâm societare că nu mai dăm bani la adunare. Nu se poate, domnule, cu becuri de astăzi să mai dai bani la adunare. Aș vrea să vă spun că de multe ori am auzit motive naive, copilărești de-a dreptul. Nici nu te-ai aștepta de la un om peste 20 de ani să auzi asemenea motive ca să nu mai dea bani la adunare. Aș vrea să vă spun, învățați să-L cinstească pe Domnul. Voi veți face tot ce ține de voi să le transmiteți și din valorile lumii acestea, adică din, să le dați o moștenire, când va fi vremea. Dar cea mai mare moștenire, să știți, că vine de la Domnul. În măsura în care ei îl vor cinsti pe Domnul, Domnul îi va binecuvânta și le va împlini nevoile în lumea de astăzi. Poate sunt într-o permanentă schimbare. Astăzi este belșug de pâine în țară, nu-i sigur că și mâine va fi. Nu-i sigur că și mâine vom avea locuri de muncă și ne va merge foarte bine. Dacă Dumnezeu va vrea, va fi așa. Dacă nu, nu. Dar vreau să vă spun un lucru. Chiar și în vremuri de strâmbtorare, aceia ce l-au cinstit pe Domnul, să știți că Dumnezeu le va purta de grijă. Și pâinea de pe masă nu le va lipsi niciodată. Dacă vreți binecuvântarea aceasta pentru copiii voștri, învățați-i să cinstească pe Domnul. Eu mă voi opri aici, cred că în dimineața aceasta am împărtășit cu dumneavoastră destul de multe gânduri care poate că le veți primi, poate nu, dar vreau să vă spun, eu sunt încredințat de lucrurile pe care vi le-am spus. Eu mi-am făcut datoria, vi le-am spus. Și acum rămâne la latitudinea voastră dacă le veți primi și le veți pune în aplicare. Noi vom trece la oficierea propriu-zisă actului de binecuvântare. Vom invita biserica și invit biserica să ridice în picioare. Pe voi, cei doi părinți, vă invit în față cu cele două fetițe și pentru câteva momente o să vă rugăm să ne le încredințați nouă slujitorilor. Vom citi cuvântul fiecare, pe rând, și biserica ne va însoți în această lucrare cu amin, care înseamnă așa să fie. Apoi, mă voi ruga pentru binecuvântarea ambelor fetițe și în urma rugăciunii mele se va ruga și unul dintre părinți. Domnul a vorbit lui Moise și i-a zis: vorbește lui Aaron și fiilor lui și spune-le: așa să binecuvântați pe copiii lui Israel și să le ziceți: Domnul să te binecuvinteze și să te păzească, adică în Nadia. Amin. Amin. Domnul să facă să lumineze fața lui peste tine și să se îndure de tine, Abigail Nadia. Amin. Amin. Domnul să-și înalțe fața peste tine și să-ți dea pacea, Abigail Nadia. Amin. Amin. Astfel să pună numele meu peste copiii lui Israel și eu îi voi binecuvânta, zice Domnul. Amin. Amin. Domnul a vorbit lui Moise și a zis: vorbește lui Aaron și fiilor lui și spune-le:
așa să binecuvântați pe copiii lui Israel și să le ziceți: Domnul să te binecuvânteze și să te păzească, Debora, Alexandra, amin. Amin. Domnul să facă să lumineze fața lui peste tine și să se îndure de tine, Debora, Alexandra, amin. Amin. Domnul să-și înalțe fața peste tine și să-ți dea pacea, Debora, Alexandra, amin. Amin. Astfel să pună numele meu peste copiii lui Israel și eu îi voi binecuvânta, zice Domnul, amin. Amin.